să arătăm voința orașului Năvodari de a deveni oraș turistic, nu centru de deșeuri industriale periculoase. Nu să aducem la Năvodari tot felul de otrăvuri. Și vă întreb pe dumneavoastră, pe o suprafață de 30 de hectare, pe o înălțime de 97 de metri, și nicio clădire din România nu are 97 de metri. Vreți să aducem toate aceste otrăvuri? Are Năvodariul nevoie de deșeuri de cianură? Are nevoie Năvodariul de deșeuri de sodă caustică? Are nevoie Năvodariul de deșeuri de produse petroliere? Are nevoie Năvodariul de deșeuri de la industria minieră? Acum vă spun, dumneavoastră, credeți că ar aduce italienii steril de cărbune la Năvodari? Nu, nici mediul nu cere reglementarea sterilului de cărbune. Sunt hărțuit. Cred că am 10 procese, și procese penale, și particular. Am fost obligat să plătesc daune, am plângeri penale, dar întotdeauna am crezut în dreptatea noastră și a orașului Năvodari. Atunci când am primit decizia acelei instanțe de judecată prin care mă obliga ca primar să semnez acea autorizație de construcție, am crezut că sunt un om blestemat. Și am zis, Doamne, de ce tocmai eu? De ce tocmai în mandatul meu să fiu obligat să semnez așa ceva pentru orașul și pentru oamenii care m-au făcut primar? Să știți că lucrurile față de anul trecut, după ce am organizat acel referendum, s-au schimbat mult în bine. Și cu ajutorul dumneavoastră am conștientizat și am convins cât mai multă lume asupra acestei monstruozități ce se vrea a se face în orașul nostru. A început urmărirea penală împotriva lor, celor care au dat avize, celor care au încălcat legi, celor care și împotriva fostului primar. Pentru că dacă vroiați să vă faceți o casă de chirpici, vă cerea mai multe avize decât le-a cerut italienilor pentru această monstruozitate. Nu vreau să pățească nimeni nimic. Singura mea dorință, și vă spun din suflet, este aceea să nu se facă această monstruozitate la Năvodari. Dar nu îmi voi bate joc de orașul Năvodari, care m-a făcut primar niciodată.